Bună, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vom pregăti niște cupcakes sau brioșe foarte delicioase, inspirate de tortul Pădurea Neagră. Rețeta tortului deja există aici la canal, este 100% în topul torturilor favorite în familia noastră și deci astăzi am hotărât să recreăm acest gust și în variantă de brioșe. Haideți să începem! Vom începe cu ingredientele uscate. Într-un bol amestecăm împreună făina, praful de cacao, praful de copt și sarea. În alt bol punem albușurile de temperatura camerei, adăugăm puțin suc de lămâie și le batem cu ajutorul unui mixer. Atunci când apare spuma, începem să adăugăm jumătate din cantitatea totală de zahăr indicată în rețetă și continuăm să batem doar până obținem vârfuri moi. În așa fel, albușurile vor fi mai ușor de incorporat în blatul principal. Într-un bol separat, punem gălbenușurile și cealaltă jumătate din cantitatea totală de zahăr și la fel le batem timp de 3-4 minute până se măresc puțin în volum și se deschid în culoare. Adăugăm laptele și uleiul vegetal și mixăm timp de câteva secunde pentru a le incorpora. După care cernem ingredientele uscate și le incorporăm cu mixerul la cea mai mică viteză. Iar acum vom încadra albușurile bătute mai devreme, de data asta folosind o spatulă. Vă recomand să incorporați albușurile în 2-3 etape cu mișcări ușoare. Cam așa trebuie să arate blatul. Îl distribuim în tava de brioșe aliniată cu hârtiuțe de copt, umplându-le puțin mai sus de jumătate și dăm brioșele la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 15-20 de minute sau până când trec testul scopitorii. Lăsăm brioșele să se răcească complet, iar între timp vom pregăti umplutura. Într-o cratiță adăugăm vișine, zahăr și amidon de porumb. Vișinile mele au fost inițial congelate. Punem cratița la foc mediu scăzut și amestecăm totul bine până tot zahărul se dizolvă și compoziția se îngroașă. Dacă folosiți vișine proaspete, atunci lăsați-le să fiarbă timp de câteva minute până își lasă sucul și doar apoi adăugați amidonul de porumb. Transferăm umplutura într-un bol pentru a se răci complet. Pentru cremă, într-un bol încăpător adăugăm unt nesărat de temperatura camerei și îl batem timp de câteva minute până prinde un aspect pufos și se deschide puțin în culoare. După care adăugăm crema de brânză și mixăm din nou timp de 2 minute. Eu am folosit Philadelphia în varianta clasică. Iar acum adăugăm pasta sau extractul de vanilie și zahăr pudră la gust. Crema este gata, o transferăm într-un poș de patiserie echipat cu un dui în forma preferată. Eu am folosit un dui în formă de stea închisă de la Wilton cu numărul 2D. Pentru decorul brioșelor am creat niște frunzulițe din ciocolată folosind ilustrații cu frunze de arțar pe care le-am printat de pe internet. Hârtia cu ilustrație o putem pune într-o folie de plastic de genul care se folosește pentru protecția documentelor sau putem suprapune o hârtie de copt peste desen și să trasăm cu ciocolata pe ea. Eu am folosit ciocolată neagră. Dacă folosiți ciocolată pe bază de unt de cacao la fel ca mine, atunci ciocolata va trebui mai întâi să fie temperată. Totul despre cum se temperează ciocolata veți găsi într-un video separat la canal. Linkul îl voi plasa în descriere.
Când ciocolata s-a prins, ea se dezlipește foarte ușor de folie, însă oricum trebuie să fiți atenți pentru că sunt foarte fragile și se rup foarte ușor. La dorință puteți vopsi ornamentele cu sclipici alimentar sau le puteți păstra și așa. Pentru a umple brioșele răcite, îndepărtăm mezul din centru. Acest lucru poate fi făcut cu ajutorul unui dui de patiserie. Umplem brioșele cu umplutura de vișine și decorăm cu crema pregătită. Presărăm cu puțină ciocolată răzuită și decorăm cu cireșe sau vișine proaspete și frunzele din ciocolată. Brioșele au ieșit foarte pufoase și bine balansate. Cu o asemenea combinație între ciocolată și vișine, e foarte greu să dai greș, toți mereu rămân încântați și brioșele dispar foarte repede. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!